Bună emisiunea! De unde știi că e bună? Știu că saluți așa. Da. Dar din moment ce... Știam că și tu răspunzi așa la salut. Bună emisiunea! Nici n-am mai făcut prezentările. Bună emisiunea! Eu răspund cu constatare. E o constatare aici, așa dăm bună ziua. La tine-i salut, la mine-i constatare. Da, da, da. Mersi, Borco, Ilin, de data asta, să zicem așa, în roșu, cu titlul de doctor la cingătoare, cum se zice, sau în tolba profesională, doctor în arte vizuale, aceasta este lucrarea, are titlul Muzeul meu, politici culturale muzeale, expresii estetice în fotografie antropologică. Tu ești scriitor, fotograf, muzeograf la Muzeul Satului Bănățean. Sigur, scriitor... știi cum zice scriitor la tine acasă, cum ar fi și scriitor în spațiu public. Noi ne-am propus să discutăm astăzi, sau mai bine să pornim de la următoarea temă, cartierul. Pentru că se vorbește tot mai mult și tot mai cumva ca un fel de refren, așa e tema asta, legat de ce înseamnă democratizarea asta, un fel de reteritorializarea culturii, de răspândirea actului cultural spre margini, cum să zicem, spre cartiere orașului, adică descentralizarea lui. Tu ești unul dintre scriitorii care are ca temă, ca univers de referință la modul concret cartierul. Sigur, nu toate cartierele. Nu-i literatură de cartier în sensul de hip-hop sau mai știu eu în ce neapărat. Nu, că nu despre asta ar fi vorba. Întrebarea primă e... Care sunt cartierele tale, adică toposurile, locurile de referință și prin ce sunt ale tale? Subiectul care l-ai abordat nu e foarte larg. În primul rând, ce înseamnă cartierul? Dacă înseamnă ceva mărginaș, care e semnificația poate lui? Poate să nu fie mărginaș. Dacă înseamnă periferie, dacă înseamnă centru, dacă înseamnă practic nucleul din care e constituit întreg oraș, dacă are conotația cealaltă din Occident de hood, de neighborhood. Da. Absolut, evoluția acestui spațiu pe care noi îl numim generic cartier este foarte interesantă, pentru că în același timp el are parte și de evoluție, și de involuție, și de metamorfoză, și de dionisiac, și de apolinic. De exemplu, ții minte filmul, nu știu care film începea, cred că Goodfellas, cu Hell's Kitchen. Da, da, da. În neighborhood, în cartierul lor. Ce înseamnă un cartier? Mai ales cartierul se referă exclusiv la spațiul urban. Da. Universul tău, emisfera ta, locul în care crești, sanctuarul tău, ăla este cartierul. Locul unde ai primul contact cu realitatea, cel în afara de descoperirii lume pe cale orală, unde ai contact cu primele dezamăgiri, cu primele jurituri, cu primul ciment, cu primul genunchi, cu primele escapade, cu primele fete, unde practic tu ajungi să sfințești locul, cum se zice. Și atunci cartierul tău te devine. Asta înseamnă, evident, legat de modul... de existență autonomaș al omului cum este. Dar cartierul înseamnă, de exemplu, în Timișoara, care nu este făcută numai din Piața Unirii și Piața Operei, ea este o mare, mare cetățuie în uri imaginare și atunci se întind aceste zeci de cartiere pe niște hectare notabile, numai dacă iei cartierul meu preferat. Care? Calea Șagului. Calea Șagului Ciuperca. Sudul orașului, da. Calea Șagului Ciuperca. Piața Doina. Piața Aurora. Dâmbovița, mergem spre Freidorf. După aia ne întindem peste Fratelia. Da. Către mine, către Piața Doina, Ciuperca și ajungi în Steaua. Deci acestea sunt cartiere neistorice. Sute și sute de intrări. Pentru că așa se numeau, intrări. Nu se numeau strada. Era intrarea Hărniciei, intrarea Onoarei, intrarea sau ia, de exemplu, Aradului, sau ia Lipovei, sau ia povestea, nu știu, astăzi, aceste cartiere au ceva, nu știu, retro-vintage mizerabil în ele. S-au păstrat și, din punct de vedere mentalitar, așa, acolo încă trăiește românașul industriaș, adică industrializat, care a venit, care a părăsit spațiul rural și s-a mutat cu primele generații aici și el a fost practic destelenit cumva, venind de acasă, de la o educație în care ai spațiu, în primul rând. Spațiul lui vital a devenit unul htonian, adică boxa,
Da. Cutia de chibrite, cutia de chibrite de în care locuiește. Comunist. Acel balcon improvizat în care ne țineam, da, tot felul de trancote, adică de cumulare de lucruri, cumulare de obiecte, cumulare, da, de moarte. Depozitar, să zicem. Depozitarea, da, deși depozitarul este un cuvânt frumos folosit în alt context. Da, depozit. Într-adevăr, mai degrabă era depozit decât, să zicem așa. Și atunci s-a întâmplat această încremenire în timp și în sistemul valoric. Și într-o comploacere de mizerie pe care noi nu mai considerăm mizerie, mizerie fizică, tomberoane, șobolani, gratii la geam, rugin, nelipsitul personaj galben din fața tuturor clădirilor timișorene, ala cu gaz, țava cu gaz. Da, da. Toate aceste fac, reconstruiesc un pliant din anii 80, care încă mai dăinuie peste tot. Pentru că noi avem câteva realități geografice și fizice suprapuse. Avem de la cartierele noi, care se construiesc, că tot cartierele, zicem. Ok, mai da, modern, suburbii, să le zicem. Suburbii. Începând că de la... Acolo, în unele cazuri, astea nu mai sunt suburbii. Suburbii aici nu mai are zone rezidențiale, astea deja sintagmă, să zic așa. Și suburbie, în cazul la care te refer, nu mai are sensul oarecum de el periferie devine un cartier, joasă. El devine de un altfel ce. De cartier pentru din altfel potrivă, de populație. Chiar sunt zone de lux unele. Da, dar tot cartier devine. Devine, da, un cartier, da, pentru oameni cu credit, pentru oameni care lucrează în IT sau pentru oameni care au poziții sociale sau sunt medici sau dentiști sau avocați. Sau... Deci această pătură socială din vechile cartiere este înlocuită de new entry level. Da. Dar, ca și concept, tot vorbim de un anumit spațiu situat pe o anumită durată, pe niște străzi, pe o geografie, pe un încartieruire care totuși arată mai bine astăzi pentru că este după model open space făcut, da, chiar și fizic. Din tot ce înseamnă, mă rog, să zicem lucrurile astea despre care am vorbit, ce te inspiră mai tare? Probabil că și ce îți displace mai tare, că în literatură de și în artă, în general, de multe ori inspirația vine din ce nu-ți place. Adică ăla e subiectul mai fertil. Ce te zgând, te tulbură, te scutură un pic. Păi, în primul rând, trebuie să știi ce nu vrei în viața, da, asta. Ce te inspiră mai mult? Extraordinara încremenire. Aplicația spre încremenire în timp a populației băștinașe. Cum nu se modifică aceste cartiere în afară de foarte rar un geam de termopan, o ușă de termopan. Rămâne o frică între oameni. Gratii la parter, gratii la etajul întâi. Rămân acele tomberoane cu ciment zidite pentru, da, pentru resturi menajere. Încă există aceste parcuri de tomberoane. Încă se întind oriunde se pot rufele la uscat din luna aprilie până în noiembrie, oriunde, da, ai o porțiune de timp. Sunt extraordinar de explorate zonele de la gen 13, gen 2. Generale 13, da, generale. Școlile alea. Clădirile vechi comuniste, frumoase pentru locuit. Nu vorbesc doar de blocuri. Întreaga aceea învâlmășeală de piață, comportamentul omului, gesturile lui, și înfățișarea lui fizică se contopește deseori cu ceea ce am descris mai înainte în fața, despre clădiri. Suntem aplecați, suntem neîngrijiți, suntem cocârjați, avem plase și plăsuci, da, avem tricotaj în cap în luna octombrie, căciulă de iarnă, avem încă unii, ținem alea de ciocolată și de nylon. În ușa de la box avem trancote, avem ciorap și ștrimf pe sandale, mirosim acru și oțet, nu ne spălăm. Vorbesc de generația veche care populează aceste cartiere. Să nu se înțeleagă că eu urăsc românii sau populația Timișoare. Este asta, una dintre realitățile asta, ei. Asta trebuie spus, mai mult decât atât, trebuie spus că nu se generalizează și nu doar e vorba... Este un segment numeric. Să zicem că este o treime, o pătrime, o cincime. Fără a ne referi sau a incrimina sau a acuza vreo categorie de vârstă sau da, de orice altfel. Nu despre fără asta este vorba aici. Realitatea pe care o observ,
Uite, se fac aproape 40 de ani, pentru că de atunci încep, de la 7, 8 ani, 9 ani, deja încep să percutezi, deja încep să te deranjeze anumite lucruri, anumite mirosuri, anumite comportamente, anumite chestii care se repetă. Și noi în anii 70-80, când am crescut, nimeni n-avea nici cea mai vagă idee că comunismul se va încheia în curând. Nimeni da. Nu știa în 85, în 88 că asta mai... Bun, se simțea cumva, dulapul începea să trăznească, pământul să se crape, să zic așa, dar într-adevăr nu erau semnele alea sigure, dacă se poate spune așa. Însă era clar cumva că ceva urma să se întâmple, pentru că cuțitul se freca de os deja, deci era într-un stadiu agonic, cum să zic, societatea. Da. Acum, trebuie, într-o perspectivă mai de stânga, s-ar pune întrebarea. Dacă cele la care te-ai referit sunt așa pentru că e o vină sau pentru că sunt de fapt nu, victime la exact rândul lor? Ce-am zis adică la prima întrebare, ce mă fascinează cel mai mult? Încremenirea în timp. Asta înseamnă încremenirea în timp a omului, înseamnă lipsa de orice dorință de a-ți schimba viziunea, valoarea, scara valorii, comportamentul, șansele. Deci că o lume încremenită în 30 și ceva de ani, la fel ca atunci. Aia mă fascinează ca scriitor. Ca un fel de relic, pentru de relicvar, că revin cu constant în acele locuri, așteptând cumva în mintea mea pe furiș să văd o schimbare. O schimbare nu înseamnă un supermarket nou la colțul străzii. Nu. Înseamnă tot ce am descris mai înainte. Alt feng shui. Apoi apropierea cartierelor de marile sfinte puncte de duminică, care sunt piețele. Nu piețele agroalimentare, ci Flavia, Aurora și Mehala. Da. Acolo găsești în mare parte tot această tipologie a furnicarului. Deși în ultimii ani să știi că s-a schimbat și structura vizitatorului pieței, mai ales Flavia și eu merg și tu probabil. Lumea vrea lucruri vintage, vrea lucruri frumoase. Da, numai se caută, cum să zic, vechiul nu mai înseamnă vechitură neapărat. Da, vechiul nu mai înseamnă vechitură. În sensul ăsta. Acum tu ești sârb, etnic sârb, mă rog, cetățean român. Ideea ar fi următoarea. Tu ai avut și înainte, prin chiar asta, prin înainte de 89, un anumit contact cu... Chiar câți ani ai avut în 89? Când a 15. Era deja o... Era adolescent. Aveai buletin, cum da. Avea deja o anumită legătură. În 89 așteptam să fac 18 ani să pot să fug. Da, cu mediul, ceea ce s-a și întâmplat într-un fel că tu ai călătorit destul de mult, ai lucrat pe afară fugit. Și așa mai am fugit numai de mine, nu de ce au șezut. Da. Păi vezi, fuga, fuga de sine a fost mai cruntă decât cauze cea de exterioare, fuga de, fundamentală. De cea decât de ce au șezut. Cum înainte de 89, piețele astea erau mai ales Ocho. Tereza Ocho e cea care dă numele, o fel de ilegalistă din vechime, să zic așa, dă numele pieței din Mehala, de la marginea aceea a orașului și unde se găseau un fel de oaze și de bunuri capitaliste. Așa. Acolo se găsea ce nu era Ocho Piaț, chiar am citit un articol despre asta, că era în Mehala, noi da. Locuind în calea Șoagului, capătul... pe strada Mureș, eu cred că era mai mare decât în Mehala. Deci pe toată întinderea străzii Mureș. Știi cât e strada Mureș? Mureșul în altă parte. Mureșul în calea Șagului, da. Începând din Dâmbovița, da. Se termină paralel cu Muzicescu, da. Și merge Mureșul până pe Miloia, pe Lidia. Curge pe... Mureșul, să zic da. Așa. Bine, marfa găsită în Ocho Piaț era singura fereastră către Occident. Pentru că ce era important pentru copii? Noi eram crescuți cu lipsa oricărui gust în lumea aia gri. În afară de ce făcea mama sau bunica, noi n-aveam gust. Creierul nostru n-avea gust. Și atunci găseam gumă de la sârbi. Aveau Tintin gust. Era, nu știu dacă mai există gumă la noi. Gumă din Germania, Tin și Tina, da, aia de la sârbi, cu acțibilde. Da. Găseam imagini. De erau pline frigiderele, ușile de la frigider, da. Era acțibilde, se dezlipea. Ăla, de cu rockstar, cu da. Tenismeni, cu actrițe, da. Cu așa. Deci asta era prima dată, gustul. Și apoi elementul vestimentar și cel vizual. Mai vedeai un acțibil, mai vedeai o carte, o culoare, mai vedeai o bandă desenată, că noi am crescut cu cultura benzilor desenate. Ce te fascinera? Eu mi-aduc aminte la cu He-Man, cu Hieri, nu știu. Da, noi deja Rahan, eram pe filieră italiană, pătrunseră. Asta e școala de DC Comics, ce zici tu, și de Marvel. Da. Sigur că mai apărea câte un Rahan, câte un Dr. Justice, dar apăreau și noi de la sârbi, pentru cei care aveau pașaportul mic. Sunt Petru Mic,
cine mai avea aia de pichlisură și atunci aduceau benzi desenate pe filiera italiană, cu Zagor, cu Conan, cu chiar și cu Tarzan și așa mai departe. Deci, acel cartier a rămas ca o fereastră către Occident. Deci a rămas o altă dimensiune. Când a venit vremea libertății și acel Ocicu nu-și mai avea rostul, pentru că nu-și mai avea rostul. Dar a dăinuit, dăinuiește și acum. A dăinuit transformându-se în ceea ce numim piețele menționate înainte. Dar nu era pe străzi, pentru că o stradă era foarte lungă, era ca un continent, ca un râu, ca un pârâu, știai că încotro-i vestul și încotro-i estul, acolo poți să vâslești. Nu era organizat, ci doar pe străzi. Strada avea altă semnificație, care strada, făcând parte din cartier, îi dădea și cartierului altă semnificație. Prima pereche de blugi, îți aduce aminte când ai avut? Cum să nu? Urâtă ca dracu din alea piramide și eu eram slăbuț și atârna pe mine, luată de mine și de mama, și primii Adidas Simod, înainte de Pumei. Da. Acum astea sunt deja și cu nume de firme, dar într-adevăr aveau valoare, însemnau cu totul altceva atunci. Însemnau un anumit statut, erau parte dintr-un alt cod, să zic așa. Era, cum să zic, când purtai blugi, indiferent de marcă și așa mai departe, era ca și cum ai fi intrat în Occident, cumva. Și eu mi-aduc aminte prima pereche de blugi, 90 după Revoluție, evident, primită de la ajutoare. Da? Aveam 9 ani jumătate, tu ești mai mare un pic. Băi, frate, numai starea aia pe care ți-o dă că ești ca aia pe care îi vedeai deja prin videoclipuri, Sandra, Michael Crețu, mai știu eu cine, Pet Shop Boys sau... Și pentru, deci în unele cazuri, cum era familia noastră, noi aveam și neamuri din America care vineau în vizită odată la an, cum se făcea. Și de acolo eram influențat. Serbia era foarte aproape și acest Ocica Piața al cartierului. Și Occidentul adevărat, vestul din America, când venea Uia Omer sau alții și ziceau, tu știi că în America copiii merg la școală îmbrăcați în blugi și în Adidas și ziceam, wow. Și zic că tu știi că ei stau cu fundul pe bancă când vorbesc cu profesorii. Nu-mi imaginam că se poate ajunge. Da, păi la noi se controlau unghiile, nu? Da, de unde perciuni nu mai cresc de atunci cât mi-au fost belița, am rămas perciunles. Te lua, era moda asta, cum ai invers de agresare atunci a elevului de către profesor, acum ai ajuns la profesorii de către elev. Dar și școala noastră de atunci face parte din acest mare cartier. Pe școli de cartier au, da. Și care toată România este o sfânta mumă a cartierului. Că aici am vrut să ajung. Această stratificare a țării. Da. Rămâne acest cartier. Acest cartier, dacă fascinează printr-un lucru de slabă vibrație, nu înseamnă că e ceva rău. El face parte din lumea noastră. Și eu îl frecventez mult mai mult decât centrul orașului, care este impecabil. Da. Prin urmare, spațiul predilect cumva și spațiul de gravitație, spațiul gravitațional al tău, ar fi în continuare ăsta. Este la fel în cazul multora dintre noi. Care dintre cartierele istorice ale Timișoarei, istorice, înțelegând mai vechi, și astea sunt, nimic nu e neistoric, de fapt. Astea, nimic nu e neistoric, sigur, face parte și cartierul nostru cumva, din istoria recentă, da. Industrializării și a astea, secolului 20. Să zicem, cu arhitectură mai veche, cu arhitectură, mă rog, care ține și un fel de istoria secolului trecut, mai îndepărtate. Ale Timișoarei. Sunt și care ar fi și alea, că știm că ne referim la Unirii Libertății, care Libertății nu e cea mai veche piață și așa mai departe, da. Istoric Iosefinu. Care ca întindere e cel mai mare ca întindere locuibilă. Și la noi e foarte interesant ce alegi, pentru că noi n-am trăit în timpurile alea. Ce alegi ca vibrație să-ți placă? Poți să alegi ce-ți place sau îți place? Nu, îți place. Îți place, ai o vibrație a ta. Adică o rezonanță, ceva. Cum ar fi. Da, cu... o rezonanță. De exemplu, în locurile în care mai mult s-a produs ceva decât s-a locuit. În locurile unde erau mai multe meșteșuguri. Nu știu, un ceasornicar, un pielar, o berărie, ceva. În locurile unde oamenii făceau ceva anume, concret. Ce spații erau alea de ateliere, de depanații? Traianu mă atrage cel mai mult. Traianu. Prin ce anume? Uite, discutam... Printr-o poziție energetică a lui. Nu știu. Printr-o periferizare un pic a lui. Printr-o izolare, ca și când ar fi un centru de mână a doua.
Păi acum... Un second-hand center. Cum să zic, Timișoara ar putea deveni și un fel de oraș policentric pentru că are mai multe centre neactivate ca atare. Traianul este unul dintre ele. Ăsta este din Traian, orașul ăsta din Traian, din, poate chiar de mai departe, până în celălalt capăt, înspre capătul 2, un fel de muzeu viu. Muzeu în... Nu doar în aer liber, în viu aer ca liber, oraș... Da. Ca oraș viu. Centrale pot fi ca importanță și alte zone, pot deveni, să zicem. Acum, discutam înainte de mai ceva vreme de senzația asta pe care ți-o dă în general fațada istorică, nu? De ce înseamnă senzația asta de cofetărie imensă, ca Viena, de crustă dulce, de, cum să zic, real comestibil, așa, de tencuială aproape diabetică, de... Continuă tu. Pentru mine asta înseamnă Europa Centrală. E o senzație subiectivă și un sens subiectiv. Eu simt că mă apropii de Nord și pentru mine acolo începe cumva Nordul, când clădirile sunt cu cărămida la vedere, ca să zic așa, când nu mai au crusta asta, da, poșghița asta. Și eu mă apropiu de Nord ca preferință estetică, dar ca locație geografică în Timișoara, pe cartiere luat, pe vortexuri. Așa, piața Traian mi se pare cea mai interesantă. Pentru că îți vine dintr-un parc, șerpuiește și linia aceea de tramvai, după aia face două curbe, practic, se continuă și către Pestaloții și către Badea Cârțan. E altfel situată. E și Bega pe acolo. E și Bega pe acolo, un factor foarte important, care ajută și Fraidrosul și Iosefinul. Adică suntem deja pe o cale, nu maritimă, dar pe un sens. Navigabil, oricum. Navigabil, o direcție a comerțului, a vieții, a traficului. E mai însuflețit decât centrul de cazarme și de talciocuri. Cum e Piața Unirii, de exemplu. Cum e cetatea, cum îi zicem noi. Da. Ești și un motociclist. Asta ține de, cum să zic, accesul sau... felul în care tu călătorești, te miști, să zic așa, trăiești, existi. Ai avut și scooter, mai ai? Nu, dar o să-mi iau. Ai motocicletă în continuare? Mașină? Da. Deci ești, ca să zic așa, motorizat, puternic. Sunt un tip motorizat, da. Da. Traseele tale prin Timișoara care sunt, ca să ajungem și la Muzeul Satului? Plot, Muzeul Satului. Digu Begăi. Traseul casă-job. În rest, absolut toate traseele le am în Timișoara. Absolut în toate locurile și în toate suburbiile. Era să te întreb dacă... La prieteni, la treabă, la da. Whatever. Livrări faci? Aproape. Era să dau un nume de firmă acum, da, dacă faci. Și mai zis de Muzeul Satului, care este un ghici ce? Un alt cartier. Satul nostru de la capătul orașului. O uliță, să zicem așa. Mai multe ulițe. Un nexus de ulițe. Un nexus de ulițe. Da. Care, uite, n-a suferit transformările pe minus de la existența lui. Pentru că el a venit cu un singur rol. Deci satul nostru, cartierul nostru de la capătul orașului, Muzeul Satului Venețian. Da. Foarte interesant și care a crescut în timp, ține de gestionarea memoriei. Ăsta e rolul unui muzeu. De o parte că este în primul rând un spațiu, nu, în primul rând este un loc personalizat, dar într-un spațiu, cum este o pădure generoasă, sau un loc, evenimente, concerte, da, bâlciuri și așa. Știe. Dar rolul lui esențial și fundamental este acesta de a-ți face mai ușor accesul la nostalgie. Accesul la patrimoniu imaterial, prin material, la patrimoniu material, obiectivele noastre de vizitat, casele, și facilitarea accesului la patrimoniu imaterial, la obiceiuri, povești și la ceea ce am zis de la început, la nostalgie. Tu, vizitând orașul nostru, acest cartier, îți aduci aminte invariabil. Asta e nostalgia. De mirosuri, de sunete, experiență, de vârste. Îți aduci aminte de vârstele tale. Senzorială, sinestezică. De cei mai uriași și buni personaj din viețile tale care au fost bunicii. Îți aduci aminte ritualurile anotimpurilor. Implicite și explicite, ca să zic așa. Adică... Implicite și explicite. Îți dădeai seama că există o ordine undeva, îți dădeai seama
că timpul tău nu știi când se va termina, că încă ești imens. Și vizitând muzeul satului, da, Bănățean, mai ai șansa să mai devii încă o dată atemporal. În cazul tău, ce locuri din cadrul Muzeului Statului, ce case, de exemplu, că acolo e casă slovacă, mă rog, casă, mai știu eu, sunt alea de suflet sau cele mai apropiate sufletului tău? O să-ți pară poetic ce zic. Deși s-au construit, lucrurile se construiesc aleatoriu după anumită inginerie a spațiului. Dar câteodată și casele își aleg locul. Sunt case frumoase care efectiv nu te atrage locul. N-are ceva locul ăla. Asta se întâmplă oriunde și în afara oricărui muzeu. La noi, cu voce tare, zic sus și mândru, sălașul slovac de la Nădlac, casa maghiară de la Babșa, din care deci casa maghiară de la Babșa e ultima, cu ea începe izlazul. Deci e un loc foarte bun energetic. Ultima casă de pe uliță. Dar prin ea se intră din curtea casei slovace, cumva. Ca și într-un apartament. Cum ar fi un oriaș apartament. Și casa de la Căvărani, care are un nuc lângă lac, care găzduiește un nuc, care de fapt el o găzduiește. În Banat trebuie să ai un nuc. Nucui. În fața casei, de obicei, mă rog, și în grădini. Cum zicea bunicul când m-am născut aici, am plantat un nuc. Nuc și bagrin. Bagrinul să nebunească. Salcâmul, știu că tu zici pentru public. Da. Și nucul. Zice că nimic nu crește sub umbra nucului. Nu trebuie să crească nimic. Trebuie să fim noi. Casa noastră, vatra noastră, mintea noastră. Și ce, de exemplu, ce simțuri le simți mai anamnetice în cazul tău? Uite, de exemplu, asupra mea are un miros destul de puternic, un efect, pardon, destul de puternic. Asta mă teleportează. Care? Aproape, cine? Imediat la țară, cum ar fi mirosul de lemn ars. Mirosul ca simți și cu precădere mirosul de lemn ars. Era când îl mirosul simt. De lemn ars. Da. Da. Că se face focul, evident că despre asta vorbim. Mirosul de fân cosit. De fân cosit, primăvara. Da, sigur. Primăvara de obicei n-ai mirosuri. Primăvara natura e nicicumă. Când ieși pe un câmp liber, bun, nu, asta se întâmplă chiar când ești undeva în natură și simți ce viața acolo. Viața începe să aibă miros abia când începe să fie consumată. În iulie deja grâul e consumat sau porumbul. Când înflorește, florile câmpului nu prea au miros. Dar când viața începe să ruginească, să fie consumată de ea însăși, atunci capătă miros. Uite-te mirosul fânului proaspăt cosit în iunie. Mirosul paielor deja în iulie și august. Mirosul ploii în praful de iulie diferă de mirosul ploii în praful de august, care și deja are o altă umezeală. Și verdele ierbii diferă de la primăvară la vară, să cum zicem. Să adică mirosul prunilor călcați de oameni, de animale și a corcodurilor. Da, deja ai strivite, o putre de a fermentului, a fierberii țuicii. Deja ți-ai pierdut mințile ușor. Da. Acolo e altceva, e alt spectacol, că se adaugă albinele, viespile, muștele. Care treci cu zacuscă. Vai! Mai faci zacuscă? Anul acesta ești invitat și te rog să vii. Vom face la Muzeul Satului Festivalul Zacuștii și Ațuicii și vom face demonstrații culinare pe loc în ceaună de 80 de litri noi. Noi o să avem zacusca scriitorilor. Tu cu mine, cu Robert, cu Babeț, cu care ne adunăm. Zacusca bikerilor și zacusca presei. Și va veni și Mircea Bravo să filmeze. Deci va fi belea. Și n-ai răspuns. Ce ești olfactiv, auditiv, vizual, ce predomină? Sigur că e o combinație aproape întotdeauna între ele, dar... Eu cred, înclin să cred, că dintre aceste două chestii se face un singur organ, olfactiv, auditiv. Și vizual? Pentru că recunoști sunetele. Recunoști sunetul cositului, sunetul trăierișului, sunetul crăpării unei prune, sunetul crăpării unei nuci, sunetul crăpării unui lemn. Și efectiv asociezi automat, involuntar și cu mirosurile care le aduc. Desigur, setarea implicită a văzului n-are rost să o spunem. Da. Din punctul de vedere al cărților pe care le pregătești, acum sunt la întrebarea planului de viitor tipică finalului, ce urmează, ce ar urma? Că doctoratul e făcut acum. Ar urma foarte rapid, mă, că sunt eu leneș, nu mă ocup de mine deloc. Un jurnal de cartier,
ca și cel de pustă, și încă un volum de povestiri, ca și cel din Așteptăria, dar care se numește Așteptăria. Așteptăria, da. Deci, practic, la tine ar fi cumva două dimensiuni astea ale spațiului. Pusta, care înseamnă și pustie, despre care am mai făcut emisiune, să zic așa, adică un fel de desfășurare de spațiu orgiastic, cumva așa, liber și descătușat, și cartierul, care e cu totul altceva. Ai trecut, devii un fel de autor de jurnale al unor spații, cumva. Adică de prozator al lor. Da, un cartierul care mulți l-am considerat un non-lieu, un spațiu impersonal. Nu este așa. Pentru că în cartierul fizică nu înseamnă că acolo, că ea diferă de cea a șnurului întins din câmpie. Mulțumesc!